Numai bine! Vă salut! Mă numesc Bolgar Gheza, fac parte din echipa Haldorado România și azi vom pescui la pescăria Rădești. Balta este renumită pentru amurii săi capitali, așa că azi vom face special o partidă de pescuit la amur. Chiar dacă Balta are o densitate foarte mare de amuri, aceștia sunt foarte greu de capturat, asta pentru că ei sunt în malul opus între cioate și, din păcate, doar acolo se hrănesc. Pentru partida de azi am ales standul 71, vechiul stand 11 pentru cunoscători. Standul 71, vechiul stand 11, este renumit pentru densitatea de amuri pe care o ține în timpul concursurilor și partidelor de plăcere, prinzându-se cantități foarte mari din această specie. Așa că zic să facem nada cu care vom pescui astăzi. Azi voi folosi o nadă din gama Blendex 2 în 1, Cocos cu alune tigrate. Având în vedere că amurul iubește porumbul, o să adaug la această nadă și o jumătate de pungă de Haldorado Champion Corn. În ultimele partide am încercat combinația aceasta și am prins niște amuri foarte frumoși. Voi omogeniza această textură. La 1 kg de cocos cu alună tigrată și jumătate de kilogram de Champion Corn, în general se adaugă aproximativ 400 de ml de apă la prima umectare, iar după ce lăsăm nada aproximativ 10-15 minute, depinde de temperatura de afară, vom adăuga încă aproximativ 100 de ml dacă cere nada așa ceva. Având în vedere că este o nadă cerealieră, atrage foarte multă apă, de multe ori pescarii au puțină frică ca să adauge cantitatea de apă pe care o recomandăm, dar vă garantez că o să atragă toată cantitatea asta de apă. Înainte să o punem deoparte, să stea, o să încercăm să o presăm așa în lateral. După ce am umectat nada, o să o punem să stea 15 minute, să-și tragă apa și după aceea o vom seta. Următorul pas vor fi umectarea peleților. După cum știți, de-a lungul anilor, la Rădești, amurii au fost prinși cu niște peleți galben-roșii, o combinație de peleți care vine puțin în concordanță cu ceea ce mănâncă de obicei amurul, dar ăsta este farmecul Rădeștiului. În oferta de micropeleți din gama Haldorado avem o combinație de culori galben-roșu, la care sunt adăugați și niște micropeleți negri, pe care azi vom încerca să îi folosim și să capturăm câțiva amuri capitali. Micropeleții se numesc Triple X, sunt galben, roșu și negru și sperăm că vor fi de succes în partida de astăzi. Au trecut cele 15 minute, vom verifica
cât de umedă este nada și dacă mai trebuie să adăugăm sau nu apă. Din câte văd, am adăugat cantitatea corespunzătoare de apă, așa că vom începe sitarea. Vom folosi o sită de 2,8 mm de la Bidome Team Feeder. La nada alune, tigrate și cocos, producătorul a adăugat și micropeleți în nadă, așa că la sitare nada va cădea prin sită, iar micropeleții îi vom adăuga ulterior. Nada este sitată, o vom pune în recipient și putem începe pescuitul. Nădirea grea o voi face dintr-o combinație de micropeleți și nada pe care am pregătit-o. În mod normal, la amur ar trebui să nădim cu semințe, dar de data asta vom face o excepție și vom pescui exclusiv cu această combinație. Nu voi face o nădire agresivă, voi nădi doar 2-3 bulgări, având în vedere că astă noapte a fost foarte rece afară, apa este încă rece, așa că riscăm să ne stricăm partida dacă folosim o nădire prea agresivă. A venit și prima trăsătură. Am lansat bățul la aproximativ 2 minute. A și tras. Peștii sunt foarte bătăioși. Vin aproximativ repede din partea cealaltă până în malul acesta. Și când ajung la mal, aici încep să își facă de cap. Este un amur frumos.
Avem o nouă trăsătură foarte agresivă. Chiar dacă apa a fost rece azi noapte, peștii sunt activi. Având în vedere că pescuim cu monofilament și cârlige barbless, e foarte important ca bățul să fie tot timpul încordat, pentru că peștele va scuipa cârligul foarte ușor dacă nu suntem atenți. Trebuie să fim foarte atenți, mai ales când peștele ajunge în apropierea malului. Gata! Agățătură perfectă în colțul gurii și uitați cârligul. O să vă prezint lansetele cu care pescuiesc și nădesc. De nădit nădesc cu lanseta Big River 390 RXH de la Baidoina Team Feeder. Este o lansetă foarte puternică, 100-350 de grame. Dacă este permis nădirea cu momitor poți lansa lejer peste 100 de metri orice dimensiune de momeală. Ca și mulinetă, avem mulineta 6500 TF Long Cast, tot așa o mulinetă foarte puternică, pentru mine e excelentă pentru nădit. De pescuit, pescuim cu noua lansetă Baidoina Team Feeder Master 365 LC. Am ales lanseta asta pentru că aveam nevoie de o lansetă de forță. Chiar dacă distanța nu depășește 60 de metri, se pretează foarte bine pentru talia de pești la care pescuim. Mulineta este la fel, TF Long Cast, dar de 4500. Se echilibrează foarte bine. Ca și fir, pe mulinetă am noul fir Camu Brown. Este un fir foarte bun. Are o rezistență extraordinară atât la abraziune și cel mai important, scufundarea este ceea ce trebuie. Cârligele mi le leg cu firul monofilament Method Mono Hookline de la Haldorado. Astăzi folosesc 0.18, iar firul de păr folosesc firul textil Brax, tot de la Haldorado, de 0.10. Cam astea ar fi accesoriile care le folosesc în partida de astăzi. Putem continua pescuitul.
O să vă prezint acum montura cu care pescuiesc. În primul rând o să vă prezint metodul. Este un metod din gama Haldorado, se numește Vario, de 35 de grame, mărimea L. Este un metod care își poate schimba gramajul în funcție de cerințele pe care le avem. Dacă vrem să punem greutate mai mică sau greutate mai mare, de care dorim noi, putem jongla cu greutatea. Cârligul este un cârlig fără barbetă, pe care l-am legat cu fir textil, firul de păr, la capătul căreia am o țepușă fine de la Haldorado. Firul este tot de la Haldorado, hook line-ul are 12,5 cm. Și acum o să vă prezint cum atașez momiala, ce momială folosesc, momiala care mi-a adus azi cei mai mulți pești. Este Shippy 2, o să aleg bila care este mai mare din cutie, avem 4 modele, 2 mărimi, dumbbell-uri și rotunde. Eu o să folosesc varianta dumbbell. Uitați. Eu în partida de astăzi am pus peleți și la sfârșit am pus și capac de nadă. Am pus capacul de nadă pentru că are atracție mai rapidă, această nadă făcând un nor foarte atractiv pentru amuri. În momentele în care nu aveam trăsătură din prima, la următorul lanseu am adăugat și blendex, căpșună și miere și automat la următorul lanseu aveam și pește. Recomand cu drag să folosiți și această aromă. Să lansăm, să vedem. Doar cât v-am prezentat cum îmi pregătesc lanseul, încă nici nu am apucat să golesc masa și în aproximativ un minut am și avut trăsătură. Un amur frumos. Chiar dacă la noi în țară aditivii externi nu se prea folosesc, ați văzut, acest lichid face minuni. Lanseul anterior l-am făcut fără și nu am avut trăsătură. Uitați submarinul. Din nou suntem foarte atenți la frână. La ce plecări are amurul, poate să ne rupă foarte ușor. Și se întâmplă și din astea. Mulineta lucrează extraordinar. Trebuie să fim foarte atenți cum o reglăm. Și avem și peștele. Opa!
Încet, încet partida noastră va lua sfârșit. După cum vedeți, se apropie ploaia. A început să bată vântul foarte tare, așa că nu o să riscăm. Dar avem și o trăsătură, așa că de rămas bun. Se pare că vom încheia emisiunea cu un pește în direct. A fost o partidă foarte reușită, chiar dacă data din calendar nu ar trebui să fie foarte călduroasă. Totuși, după cum ați văzut, de dimineață am fost îmbrăcat, m-am îmbrăcat, m-am dezbrăcat și acum am ajuns la tricou. Dar, după cum bine știm, luna aprilie face ce vrea, așa că vom avea parte și de ploaie și de o furtună. Și se pare că vom prinde cel mai mare ten din ziua de astăzi la ultimul lanseu din partidă. Un ten care, din câte văd eu, are peste 10 kg. Să sperăm că îl putem aduce la Minciog. Deja picură și amurul nostru încă nu vrea să iasă. Și l-am luat. Uitați, mai mare decât cuva. Minunat. Și cu acest pește ne luăm rămas bun până la următoarea emisiune. Vă salut, numai bine!